De ce li se întâmplă lucruri rele oamenilor buni? De ce viața pare uneori atât de nedreaptă, chiar și atunci când încercăm să trăim cu bunătate și compasiune? Astăzi vom explora împreună răspunsul budist la nedreptatea vieții. Potrivit învățăturilor lui Buddha, suferința nu este o pedeapsă și niciun blestem, ci face parte din însăși realitatea existenței, o realitate marcată de karma, impermanență și interconexiunea tuturor lucrurilor. În această călătorie vom străbate învățăturile budiste, filosofia budistă și practici precum atenția conștientă, care ne ajută să înțelegem de ce viața poate fi grea și în același timp cum putem găsi claritate și pace. Cele 4 adevăruri nobile. Budismul începe cu o observație simplă, dar profundă, pe care Buddha a făcut-o acum mai bine de 2500 de ani. Viața este marcată de suferință. Nu este vorba despre o viziune pesimistă, așa cum uneori se crede, ci despre o constatare realistă a ceea ce experimentăm cu toții. Din clipa în care ne naștem până la clipa în care murim, viața este țesută cu momente de durere, pierdere, incertitudine și frustrare. Această înțelegere este cunoscută ca primul dintre cele 4 adevăruri nobile. Suferința nu înseamnă doar durerea fizică sau marile tragedii. Ea se referă și la acea insatisfacție subtilă pe care o simțim chiar și atunci când totul pare să meargă bine. Anxietatea de a pierde ceea ce iubim, golul rămas după ce am obținut o dorință sau senzația că nimic nu durează suficient. Buddha ne invită să privim direct această realitate, pentru că doar recunoscând-o putem începe să o transformăm. Al doilea adevăr ne spune că suferința are o cauză și acea cauză nu este o pedeapsă sau un blestem, ci ceva ce noi înșine alimentăm. Atașamentul, ignoranța și iluzia unui sine separat. Ne agățăm de lucruri, de persoane, de idei și chiar de o imagine fixă a propriei ființe. Vrem ca ceea ce este plăcut să dureze pentru totdeauna și respingem ceea ce este neplăcut, uitând că totul în viață este trecător. Acest atașament naște durere, pentru că nimic nu poate rămâne exact așa cum am dori. Dar aici apare o rază de speranță. Al treilea adevăr afirmă că există o cale de ieșire din suferință. Dacă suferința are o cauză, înseamnă că ea poate și înceta. Când încetăm să hrănim atașamentul și ignoranța, în noi apare o stare de pace și libertate interioară. Nu este vorba că dispar dificultățile exterioare, ci că se schimbă modul nostru de a ne raporta la ele. Descoperim o seninătate care nu depinde de ceea ce deținem sau de ceea ce se întâmplă în afara noastră. În cele din urmă, al 4-lea adevăr ne arată calea spre această eliberare, nobilul drum octuplu. Acest drum nu este un dogmă, ci un ghid practic care integrează 3 mari dimensiuni: înțelepciunea, care ne ajută să vedem realitatea așa cum este, etica, care ne orientează acțiunile către compasiune și respect pentru toate ființele, și practica atenției conștiente, care ne învață să trăim fiecare clipă cu prezență și conștiință. Aceste învățături nu sunt teorii abstracte și nici idei îndepărtate. Buddha nu ne-a vorbit dintr-un turn de fildeș, ci din experiența directă a vieții. El ne-a arătat că și cele mai bune persoane trec prin încercări și dificultăți, pentru că așa este natura existenței, schimbătoare, incertă și niciodată sub controlul unui eu fix. A înțelege acest lucru nu ne condamnă la pesimism, ci ne deschide poarta către libertate, pentru că atunci când lăsăm atașamentul să plece, facem loc păcii adevărate. Karma și suferința. Când apare întrebarea, de ce li se întâmplă lucruri rele oamenilor buni? Mintea caută o explicație care să ne ofere alinare. În contextul budist, de multe ori acest răspuns este căutat în noțiunea de karma. Acum bine, karma este un termen care a fost foarte greșit înțeles în Occident. Mulți oameni o privesc ca pe o pedeapsă divină sau o răsplată care vine din afară, ca și cum ar exista o forță externă care ne-ar recompensa sau pedepsi în funcție de faptele noastre. Dar budismul ne învață ceva foarte diferit. Karma nu este un judecător, nici o pedeapsă, nici o recompensă. Karma este pur și simplu legea naturală a cauzei și efectului. Așa cum atunci când plantăm o sămânță de măr nu poate crește un păr, în același fel, acțiunile, cuvintele și gândurile noastre seamănă semințe care, mai devreme sau mai târziu, vor da roade. Fiecare gest de bunătate, fiecare cuvânt plin de compasiune, fiecare gând plin de resentiment sau ură, toate au consecințe. Totuși, aceste consecințe nu se manifestă întotdeauna imediat. Uneori, roadele faptelor noastre se văd în această viață, alteori se pot exprima în condiții viitoare sau chiar dincolo de viața prezentă. Este ca și cum am semăna o grădină.
mână. Unele semințe germinează în câteva zile, în timp ce altele au nevoie de luni sau ani pentru a înflori. De aceea, suferința prin care trece cineva nu înseamnă neapărat că acea persoană a făcut ceva rău în această viață. În budism, suferința poate să apară din cauze mult mai ample, din acțiuni trecute pe care nu ni le mai amintim, din interdependența cu alte ființe, pentru că toți facem parte dintr-o rețea infinită de cauze și condiții și chiar din factori ai naturii. Un cutremur, o boală genetică sau o furtună nu sunt pedepse, sunt pur și simplu parte din realitatea schimbătoare a universului. A înțelege karma în acest fel ne invită să renunțăm la obiceiul de a ne învinui pe noi înșine sau de a-i învinui pe alții. De multe ori ne pedepsim gândindu-ne: mi se întâmplă asta pentru că nu sunt suficient, pentru că am greșit, pentru că viața mă pedepsește. Dar viziunea budistă este mai amplă și mai compasivă. Viața este rezultatul a nenumărate cauze și condiții și nu totul se află sub controlul nostru. Această înțelegere aduce alinare pentru că ne permite să vedem că durerea nu este o pedeapsă personală, ci face parte din condiția umană și în același timp ne dă responsabilitate și putere. Fiecare acțiune conștientă pe care o facem astăzi, fiecare cuvânt amabil, fiecare decizie luată din înțelepciune este o sămânță care contribuie la un viitor mai luminos. În loc să privim karma ca pe o condamnare, o putem privi ca pe o posibilitate de transformare. Dacă totul este cauză și efect, înseamnă că avem capacitatea de a semăna noi cauze, de a hrăni iubirea în locul resentimentului, de a cultiva răbdarea în locul mâniei, de a practica compasiunea în locul egoismului. În acea alegere zilnică, tăcută și uneori invizibilă, începe adevărata libertate. Impermanență, non-sine și vacuitate Buddha a învățat și o altă adevăr care, deși uneori greu de acceptat, este chiar inima înțelepciunii. Impermanența. Totul se schimbă, nimic nu rămâne la fel. Corpul îmbătrânește, legăturile se transformă, anotimpurile trec unul după altul. Nici cea mai intensă durere, nici cea mai strălucitoare fericire nu durează pentru totdeauna. Această învățătură ne amintește că nimic nu este fix sau etern și că a învăța să trăim cu această conștiință poate aduce o mare pace. Imaginează-ți pentru o clipă o furtună. În momentul în care cerul se întunecă și tunetele răsună, pare că acea furtună va dura pentru totdeauna. Totuși, inevitabil, norii se risipesc și soarele reapare. În același fel, atunci când trecem prin momente de suferință, impermanența ne mângâie, arătându-ne că acea durere nu va fi eternă. Iar atunci când ne bucurăm de o fericire, impermanența ne invită să o savurăm cu recunoștință, știind că și ea va trece. Legată de această învățătură este înțelegerea non-sinelui sau anatta. Ceea ce numim eu nu este o entitate fixă și imuabilă. Din clipa în care ne naștem, corpul nostru, mintea și emoțiile noastre sunt într-o continuă schimbare. Astăzi nu suntem exact aceiași ca ieri și mâine nu vom fi la fel ca astăzi. Ceea ce numim eu este de fapt un proces în mișcare, un râu de experiențe, percepții și gânduri care curg fără oprire. Când recunoaștem acest non-sine, are loc o eliberare profundă. Încetăm să ne agățăm de fraze precum "de ce mi se întâmplă asta mie?" sau "eu sufăr pe nedrept", pentru că înțelegem că acel eu de care ne agățăm atât de tare nu este ceva solid. Este ca și cum am încerca să prindem apa cu mâna. Cu cât o strângem mai tare, cu atât se scurge mai repede. Aici intră și învățătura vacuității în budism. Vacuitatea nu înseamnă că lucrurile nu există, ci că nu există în mod independent și cu o esență proprie și imuabilă. Tot ceea ce vedem și simțim apare dintr-o rețea infinită de cauze și condiții. Un copac nu există prin el însuși. Are nevoie de pământ, ploaie, lumina soarelui, aer și îngrijirea mediului. În același fel, noi, experiențele noastre și chiar durerea noastră, existăm în dependență de multe alte cauze. Când privim viața din această perspectivă, totul capătă un sens nou. Înțelegem că suferința noastră nu este o pedeapsă personală sau o nedreptate îndreptată împotriva noastră, ci parte a unei țesături mai ample de interconexiune. Ceea ce ni se întâmplă este întrețesut cu poveștile altora, cu legile naturii, cu acțiuni trecute și cu nenumărate condiții care scapă controlului nostru. Și această înțelegere, departe de a fi rece sau distantă, trezește în noi o compasiune profundă, pentru că dacă nimic nu există izolat, atunci toți împărțim același destin, suntem interconectați.
ca firele unei aceleiași țesături. Durerea noastră se leagă de cea a altora, așa cum și bucuria noastră poate hrăni bucuria altora. A vedea impermanența, nonsinele și vacuitatea nu ne face să ne simțim mai singuri, ci mai uniți. Ne ajută să lăsăm jos povara grea a credinței că suferința este un atac personal și ne deschide către posibilitatea de a trăi cu mai multă ușurință, recunoștință și compasiune față de tot ce ne înconjoară. Originarea dependentă și reîncarnarea. Una dintre cele mai profunde învățături transmise de Buddha este originarea dependentă. Această învățătură ne spune ceva foarte simplu în aparență, dar imens în profunzime. Nimic nu există de la sine, totul apare în relație cu alte condiții. Imaginează-ți o floare. La prima vedere pare un obiect independent, frumos și complet în sine. Dar dacă privim mai atent, descoperim că acea floare este rezultatul a nenumărați factori. Sămânța pe care cineva a semănat-o, pământul fertil care a hrănit-o, ploaia care a căzut din cer, soarele care a încălzit-o, aerul care i-a dat suflare, chiar și grădinarul care a îngrijit-o face parte din acea floare. Fără toate aceste condiții, floarea nu ar putea exista. În același fel, fiecare experiență din viața noastră apare prin unirea multor cauze. O emoție, un gând, o relație, o boală sau o bucurie. Nimic nu apare din nimic și nici dintr-un singur factor. Totul este țesut într-o rețea de interdependență. Această învățătură a originării dependente ne invită, de asemenea, să reflectăm asupra unui subiect care stârnește multă curiozitate: reîncarnarea. Dar aici trebuie să înțelegem ceva important. Budismul nu vorbește despre un suflet fix care trece dintr-un corp în altul, ca și cum am fi un călător care își schimbă hainele. Nu există un eu permanent care să se mute intact dintr-o viață în alta. Ceea ce continuă este un flux continuu de cauze și efecte. Buddha a comparat acest lucru cu o flacără care aprinde o altă lumânare. A doua flacără există datorită primeia, dar nu este aceeași. În același mod, viața noastră actuală este consecința a nenumărate cauze din trecut, iar acțiunile noastre de astăzi vor aprinde condițiile unui viitor pe care încă nu l-am văzut. Nu există un eu fix care să se transmigreze, dar există o continuitate, un proces în mișcare care nu se oprește. Când privim lumea din această perspectivă, inegalitatea și suferința pe care le observăm astăzi încetează să mai fie văzute ca simple nedreptăți izolate. Înțelegem că fac parte dintr-un proces mult mai amplu, care se întinde dincolo de o singură existență. Boala, sărăcia, norocul, sănătatea, întâlnirile și pierderile, toate sunt conectate cu fire invizibile de cauze și condiții care se întind dincolo de timpul unei singure vieți. Această înțelegere nu înseamnă că acceptăm suferința cu resemnare pasivă. Dimpotrivă, ne deschide către o viziune mai profundă și mai compasivă. Fiecare dificultate cu care ne confruntăm poate fi privită ca o oportunitate de a transforma acele cauze, de a semăna noi semințe care vor da roade mai armonioase. Când suferim, nu mai vedem asta ca pe o pedeapsă personală, ci ca pe o invitație de a crește în înțelepciune și iubire. Astfel, învățătura interdependenței ne arată că viața este ca un râu. Nu există o picătură care să fie mereu aceeași, dar fluxul continuă. A înțelege acest lucru ne ajută să privim încercările noastre cu o privire mai amplă, cu răbdare și încredere că fiecare pas pe care îl facem în prezent are puterea de a transforma viitorul, nu doar al nostru, ci și al tuturor ființelor care sunt unite cu noi în această mare rețea de interdependență. Să ne gândim, de exemplu, la nașterea unui copil. Acea mică ființă care vine pe lume nu apare din nimic. Existența sa depinde de nenumărate condiții: părinții care i-au dat viață, sănătatea mamei în timpul sarcinii, hrana care a hrănit-o, îngrijirea medicală și chiar societatea care susține acea familie. Acel copil este ca o floare care răsare datorită a mii de cauze vizibile și invizibile și în același timp acel copil va deveni o condiție pentru viitorul altora, își va bucura părinții, va influența prieteni și rude, iar într-o zi își va lăsa propriile urme în lume. La fel se întâmplă și cu o boală neașteptată. Adesea ne gândim, de ce eu? Dar dacă privim cu atenție, vom vedea că nu există o singură cauză. O boală apare din multiple condiții: genetica, mediul, obiceiurile de viață, stresul, alimentația și chiar factori pe care nu îi cunoaștem. A înțelege acest lucru nu înseamnă că încetăm să avem grijă de noi,
ci ne ajută să nu ne mai învinovățim sau să îi învinovățim pe alții. Ne amintește că viața este o rețea complexă și că durerea nu este întotdeauna o pedeapsă personală, ci parte a acelei interdependențe. Un alt exemplu foarte comun este întâlnirea cu cineva care ne schimbă direcția vieții. Poate că ai întâlnit o persoană care a devenit cea mai bună prietenă a ta, partenerul tău de viață sau un maestru spiritual. La prima vedere, acea întâlnire pare întâmplătoare, dar dacă reflectăm, vedem că nu a fost un simplu noroc, a depins de mii de condiții. Faptul că ai fost într-un anumit loc la un anumit moment, că ai luat o decizie aparent mică, chiar și drumurile altor persoane care au influențat ca acea întâlnire să aibă loc. Nimic nu apare izolat. Relațiile noastre sunt rodul a nenumărate cauze care se împletesc ca niște fire invizibile. Învățătura originației dependente se poate vedea și în lucruri simple. Pâinea pe care o mâncăm, de exemplu. În spatele unei bucăți de pâine sunt agricultorii care au semănat grâul, soarele care l-a făcut să crească, apa care l-a udat, transportatorii care au dus făina, mâinile brutarului, cuptorul, lemnele sau electricitatea. Când ne dăm seama de acest lucru, înțelegem că nimic nu există prin el însuși, nici măcar ceea ce pare mai obișnuit. Privind astfel viața, descoperim că suferința noastră și de asemenea bucuria noastră nu ne aparțin în mod izolat. Sunt rezultatul unei țesături de condiții care depășesc cu mult eul nostru individual. Această viziune trezește în noi smerenie și în același timp recunoștință, pentru că fiecare clipă pe care o trăim este un dar țesut de mii de ființe și împrejurări care l-au făcut posibil. A trăi cu înțelepciune și compasiune, în fața întrebării atât de omenești și atât de repetate: de ce viața pare atât de nedreaptă? Răspunsul budist nu este să închidem ochii în fața durerii și nici să spunem că ea nu există. Budismul nu ne cere niciodată să negăm suferința. Dimpotrivă, ne invită să o privim direct, cu curaj și blândețe în același timp, dar nu pentru a ne scufunda în disperare, ci pentru a descoperi că durerea, atunci când este înțeleasă, se poate transforma. Cea mai puternică unealtă pe care o avem pentru aceasta este atenția conștientă sau mindfulness. A practica atenția conștientă înseamnă a observa ceea ce simțim fără să fugim de asta, fără să o ascundem și fără să o exagerăm. Atunci când suferim, mintea spune adesea: este insuportabil, va fi etern, nu mai pot. Dar dacă ne oprim și respirăm cu conștiință, vedem că suferința nu este o stâncă fixă, ci un flux care se schimbă clipă de clipă. Atenția conștientă ne permite să fim prezenți cu durerea fără să ne lăsăm târâți în disperare. Aici filosofia budistă ne oferă o amintire de neprețuit. Totul este impermanent. Nici durerea, nici fericirea nu durează pentru totdeauna. Cavalurile mării vin și pleacă. A înțelege acest lucru nu elimină dificultatea, dar ne dă încrederea că ceea ce apasă astăzi pe inimă va trece, iar în mijlocul acelei treceri putem învăța, crește și ne putem întări compasiunea. Practica ne învață, de asemenea, să ne deschidem inima cu compasiune. De multe ori, când suferim, simțim că suntem singurii care trecem prin acea durere, dar privind cu înțelepciune, descoperim că toate ființele, fără excepție, trec prin momente de pierdere, boală, frică sau singurătate. A recunoaște că nu suntem singuri în suferință schimbă felul în care o purtăm. În loc să ne izolăm, ne conectează cu ceilalți. Compasiunea apare atunci când înțelegem că ceea ce simt eu astăzi, milioane de oameni au simțit și simt și ei. Și din acea compasiune se naște o forță interioară, o forță blândă, dar fermă, care ne permite să însoțim durerea fără să ne scufundăm în ea, ca un copac care, deși este lovit de vânt, își menține rădăcinile adânci în pământ. Budismul ne arată că putem îmbrățișa încercările noastre fără să ne lăsăm distruși de ele și că chiar și în mijlocul suferinței există loc pentru seninătate și bunătate. Acest drum este în esență calea către iluminare, eliberarea de atașamentul față de ideea de nedreptate personală și înțelegerea faptului că viața este mai mare decât așteptările noastre despre cum ar trebui să fie. Atunci când renunțăm la acea luptă interioară împotriva a ceea ce considerăm nedrept, descoperim o stare de pace care nu depinde de faptul că totul se desfășoară în favoarea noastră. Este o pace care înflorește chiar și în mijlocul furtunilor, o lumină care arde tăcut în adâncul inimii.
acesta este darul budismului, să ne învețe că, deși nu putem evita toate încercările vieții, putem totuși să ne transformăm relația cu ele și în acea schimbare, încetul cu încetul, descoperim libertatea pe care Buddha a numit-o iluminare. Astfel, ne întoarcem la întrebarea inițială: de ce li se întâmplă lucruri rele oamenilor buni? Potrivit învățăturilor lui Buddha, răspunsul nu stă într-o pedeapsă sau în simplul noroc, ci în înțelegerea karmei, a impermanenței, a non-sinelui și a vacuității. Viața este o țesătură complexă de cauze și condiții și în această țesătură apare atât durerea cât și posibilitatea eliberării. Atunci când înțelegem acest lucru, descoperim că suferința se poate transforma în compasiune, că nedreptatea ne poate deschide către înțelepciune și că drumul budismului ne conduce către pacea interioară și nirvana. Fie ca această reflexie să fie lumină pentru drumul tău, un ghid de speranță și claritate, să ne amintim mereu că, deși viața aduce încercări, ea ne oferă și căi de pace. Dacă acest mesaj a rezonat în inima ta, te invit să te abonezi și să împărtășești acest video, pentru ca să continuăm să învățăm și să creștem în înțelepciune și compasiune. Până la următoarea noastră întâlnire, să domnească calmul și armonia.